În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Suntem aici, toți ierarhii din Transilvania și un reprezentant al Patriarhiei Române. Suntem aici, miile de preoți din Transilvania și prin ei miile și milioanele de credincioși pe care îi păstoresc. Sunt cu noi studenții și elevii împreună cu profesorii celor două școli teologice, precum și asociațiile de tineret ortodox. Semnificația acestei zile este una de rugăciune și o alta de prezență. Am venit în principal să ne rugăm. Vă este cunoscut că în cărțile noastre de slujbă îl rugăm pe Dumnezeu să ne izbăvească de ciumă, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea asupra altor neamuri și de războiul cel dintre noi. Încă nu avem un război între noi, dar avem dezbinare. Prin aceasta nu se înțelege câtuși de puțin pluralitatea de credință, de cultură sau de politică. Este vorba de dezbinarea religioasă și dezbinarea unității de conștiință a neamului românesc și în special a celui din Transilvania. Dezbinarea se naște din ură și naște ură. Iar acum suntem în pragul unei dezbinări și mai mari, adică cea veche vindecată în bună parte prin preoțimea și poporul nostru riscă să se adâncească din nou. Și nu ne gândim doar la noi, la biserică, ne gândim la întregul neam românesc pe care de secole îl slujim. În ultima vreme, valuri de vrăjmoșie se ridică împotriva Bisericii Ortodoxe Române și prin trânsa împotriva unității neamului românesc. Aceasta este primejdia. Și pentru aceasta am venit împreună să ne rugăm lui Dumnezeu pentru vrăjmașii noștri și subliniez cuvântul pentru, nu împotriva lor. Pentru ca Dumnezeu, prin rugăciunea noastră, să-i îmblânzească și să-i facă bun. Dumnezeu să-i dezarmeze de toată viclenia și de toată răutatea lor. Dragii mei preoți și credincioși, noi la ură nu răspundem cu ură, la violență nu răspundem cu violență, la sălbăticie nu răspundem cu sălbăticie, ci răspundem prin rugăciunea noastră, care este arma noastră cea mai puternică. Și este rugăciunea care izvorăște din dreapta credință și mărturisește dreapta credință. Aceasta este adevărata noastră putere. Iubiții mei preoți, ați venit din orașe și sate și vă veți întoarce să le spuneți credincioșilor voștri că suntem împreună și că suntem veghetori și că stăm de strajă la credința lor. Și să le mai spuneți că noi îi numim turmă, dar noi ortodoxi le spunem turmă cuvântătoare, adică turmă rațională, care judecă și are un cuvânt de spus. Și dacă suntem astăzi aici, ierarhi, protocopi și preoți, suntem pentru că ei ne-au chemat. Vă spun cu mâna pe inimă, nu a fost inițiativa mea. Toate poruncile ne-au venit de jos, de la turma cuvântătoare. Vrem să vă vedem împreună. Și vrem să știm că sunteți împreună cu noi pentru ca să fim împreună cu voi. Este o rugăciune a comuniunii, nu numai între noi clericii, dar o rugăciune a comuniunii cu propria noastră turmă cuvântătoare. Și mai este aici și un act de prezență. Vreau să știe toți, și prietenii și neprietenii, că suntem în picioare și că vom sta de veche.
și că pumnului sau pâtei îi opune crucea, care bine să știe că crucea noastră, începând de astăzi, va fi fermă. Îi invit să nu profite de smerenia ortodoxă. Le voi aduce aminte că nu se poate face confuzie între smerenie și demnitate. Același Mântuitor Iisus Hristos, care a poruncit de te va rupi cineva pe un obraz, întoarce-i pe celălalt, atunci când s-a găsit la judecată în Sinetriu și a fost pălmuit prin ordinul arhiereului, nu a întors și obrazul celălalt, și l-a mustrat cu blândețe, dar l-a mustrat pe cel ce lovise. Dacă am grăit rău, spune-mi ce am grăit rău. Iar dacă am grăit bine, de ce mă bați? Pentru că acolo nu mai era vorba de smerenia lui Iisus, ci de demnitatea adevărului lui Dumnezeu. Și atunci când e vorba de a apăra demnitatea adevărului lui Dumnezeu, stăm cu crucea sus, cu fruntea sus și în picioare. Vreau să fiu auzit și vrem să fim auziți și de cei care iubesc priveliștele prin mijlocirea posturilor de televiziune. Sper că am izbutit astăzi să-i demonstrăm lumii că Clujul, capitala culturală a Transilvaniei, poate oferi acestei lumi și un alt spectacol decât acela jalnic pe care, fără voia noastră și în afara noastră, l-a oferit acum o săptămână. Este priveliștea prezenței noastre demne, este priveliștea prezenței noastre într-un Dumnezeu și într-o biserica noastră. Vă veți întoarce la casele voastre și le veți spune credincioșilor voștri ce ați văzut și ce ați auzit. Și îl veți întări în dreapta lor credință de care să fie mândri și pe care să fie gata oricând să-și o apere. Pentru că avem această tărie în credința noastră cea dreaptă, care se numește ortodoxie, și avem încredere în cumințenia, dar și în demnitatea acestui popor pe care îl păstorim. Tuturor, în numele colegilor din Sfântul Sinod, care sunt de față și care nu sunt de față, vă împărtășim arhiereștile cântării, Dumnezeu să fie cu noi și să vă întoarceți la casele voastre împăcați cu gândul că Dumnezeu este și rămâne cu noi. Amin.